Bun venit, dragii mei, la un nou episod din Esențe pentru Suflet cu MC Iulia. Astăzi stăm de vorbă cu un om care trăiește ritmul naturii, dar în pas cu știința. El este Marian, fitoterapeut și herbalist. Marian, mă bucur enorm că ești astăzi cu mine aici. Mulțumesc că mi-ai acceptat invitația. Hai să începem un pic din povestea ta. Cine este Marian? Și cum ai ajuns să vorbești cu plantele? Bună, Iulia, mulțumesc tare mult pentru invitație. Este o mare plăcere și onoare să fiu la podcastul tău. E super fain. Parcursul ăsta al meu în lumea plantelor a început de mic. La o mică povestioară așa. Bunica era un fel de vraci al satului, era moașa satului și mereu mă purta și pe mine și pe fratele meu pe coclauri, pe dealuri, să adunăm plante, să facem leacuri. Dar cum eram mici și mi intra pe ureche și ieșea pe cealaltă, partea asta cu plantele m-a lovit târziu încoace, când după facultate m-am îndrăgostit de bucătărie și intrasem așa, pasiune de a descoperi ingrediente noi. Și mă tot loveam de condimente, de tot felul de chestii și am început să studiez partea asta de condimente mai mult. În situația asta, deja lumea plantelor începea să se redeschidă fără să-mi dau seama. Și eram cu spatele întors la ea. La un moment dat am dat de un documentar despre o bătrânică din nordul Franței, Juliette Le Brioche. E o doamnă foarte, foarte faină, acum mulți ani s-a dus și ea era unul dintre cei mai mari herbaliști ai Europei. Și acolo, în documentarul ăsta, am văzut cum trăia ea și m-am reîndrăgostit de plante. Acel documentar mi-a adus aminte de bunica și tot căutam în viață care este calea mea și tot nu bâșbâiam așa, că s-a aprins așa în mine vocea asta a plantelor care deodată au făcut click, toate acele experiențe adunate și am reînceput să aud plantele. De atunci am început să studiez plantele și singur și am luat un master pe herbalism în Londra la Center of Excellence. Apoi m-am apucat de alte două școli, cu Rosemary Glasslat, cu Evolutionary School of Herbalism în US, cursul de fitoterapie în România și o groază de alte cursuri. Plus partea de terapie, ce mi-a plăcut mult să împin să aduc aportul meu, adică să nu urmez pașii bunicii, ci să fie partea mea de poveste, amprenta mea în călătoria asta. Și am intrat în lumea terapiei și cum să intri cu terapia și plantele, care sunt legăturile, și acolo am văzut că ți se deschide lumea așa cu totul. Wow, ce poveste frumoasă! Într-adevăr, mă pregăteam să te întreb unde a fost momentul să descoperi nu doar ceaiurile bunicii. Uite că mi-ai și răspuns la o mulțime de întrebări. Ai o pregătire solidă, într-adevăr, și acum este momentul totuși să te întreb cum ai ajuns să cunoști produsele de la Biuit, de la compania Biuit. Care este părerea ta în legătură cu ceea ce produce Biuit și comercializează, că de fapt asta face. Observăm că în ziua de astăzi tot mai multe persoane se întorc către medicina naturistă, să spunem, sau alternativă, nu-i așa? Țin să te contrazic o leacă cu ultima formulare. Medicina alternativă, dacă mă apuc să torn gaz pe foc, nu este medicina naturală. Medicina naturală este medicina naturistă. Aia este adevărată. Medicina alternativă e ce am început noi să facem de la 1910 cu medicamentele astea și cu asta pentru mine asta este medicina alternativă, care înseamnă alterat, modificat.
Pentru mine medicina naturistă, adevărat, este medicina naturală și așa o să rămână. Și asta spun tuturor, că a fost o politicizare și o marketizare foarte bună a produselor farmaceutice. Dar nu vreau să intru în discuție. Asta e o discuție foarte acidă și, cum am zis, nu vreau să pun gaz pe foc. În ultima perioadă am avut câteva dispute online și niște sesizări, tocmai pentru că am pus gaz pe foc în direcția asta. Așa că produsele le-am descoperit prin soția mea. Ea folosește multe uleiuri și era într-o căutare de uleiuri naturale cât mai bune, cât mai faine. Și tot o întrebam pe ea, măi, de unde pot să iau uleiuri? Cu ce uleiuri pot să lucrez ca să le recomand oamenilor în terapie? Pentru că eu lucrez cu plante, lucrez cu uleiuri și am nevoie de uleiuri pe care le testez eu. Nu pot să dau oamenilor ceva ce eu nu am testat și în care nu cred. Și am folosit și uleiuri de la doTERRA și de la Yalingwing și nu se pupau, nu rezonau cu noi, din mai multe motive. Iar uleiurile de la BeWith și toate produsele lor, în special uleiurile, că asta folosim, sunt pe sufletul nostru, sunt încărcate energetic sub piramidă, sunt cât se poate de naturale, sunt făcute într-un mod spagiric, alchimic, sunt europene, sunt produsele noastre și au o vibrație foarte puternică și sunt față de celelalte firme, potența lor este mult mai mare și de asta le spun oamenilor să lucreze cu ele cu atenție, să nu fie așa cu 10-15 picături dintr-un ulei, pentru că îți flutură urechile de cât de puternice sunt. Și în puternice nu doar în esență, dar și în vibrație și în tot. Și asta am găsit în BeWith. Naturalețe, putere, vibrație înaltă, produse cu care rezonez și o gamă foarte largă de uleiuri, de ulei de crețișoară, pe lângă cele uleiurile standard, de rozmarin, de lavandă, de ce găsim pe piață, am găsit o grămadă de uleiuri care nu le vezi. Adică noi ne gândeam la un moment dat, spuneam soției, măi iubire, hai să ne facem noi presa noastră, să scoatem noi din plantele noastre, din ce găsim, că așa pe piață 2-3 uleiuri, hai le găsim, dar specific pe ce vrem noi, nu o să găsim. Și uite că am găsit la BeWith și ne-a salvat de a lucra noi încă ceva. Să mai ai și presa ta, să mai faci și uleiurile tale, deci era încă o muncă în activitatea noastră. Și am zis, ce bine că a apărut BeWith în viața noastră. Excelent. Și mă întorc un pic la întrebările mele și îți mulțumesc pentru răspunsul mai elaborat pe care mi l-ai dat, pentru că este nevoie de explicații, da. Nu intrăm în amănunte așa foarte adânci, dar sigur că da. Și vreau să mergem un pic pe tărâmul sănătatea holistică. Ce înseamnă, de fapt, pentru tine sănătatea holistică? Care sunt pilonii esențiali pe care ar trebui să ne construim echilibrul? Să spunem că eu, de exemplu, am o rutină zilnică, dimineață, pun câteva, o picătură, două de ulei de lămâie, ulei esențial de lămâie, într-un pahar cu apă. Mă energizează, într-un fel mă și detoxifică. Te rog frumos să dezvoltă puțin pe subiectul ăsta. Ritualul tău este foarte fain. Și pentru mine, termenul holistic este foarte deschis, să zicem așa, este foarte amplu. Deci vreau puțin să vorbesc despre tot ce înseamnă termenul ăsta holistic. Că toată lumea aude holistic și se întreabă, dar ce înseamnă holistic? Și termenul provine din greaca veche, unde cuvântul halos înseamnă totalitate, întreg. Iar în terapiile complementare și în tot ce înseamnă terapii holistice,
persoana este văzută ca un tot unitar. Adică, echilibrul ăsta dintre trup, minte și spirit. Deci asta înseamnă holistic. Când te gândești la om, înglobează cele trei aspecte ale noastre. Aspectele fizice, avem grijă de corp, de fiziologie, de problemele medicale, fizice, de suflet și de minte. Adică ne echilibrăm cu tot, ne aliniem, le punem pe toate trei în aceeași linie să funcționeze. Pentru că toate trei acționează ca un motor. Și motorul ăsta, dacă are un rulment deraiat, scârție, sare sau nu mai funcționează. Pentru că vedem că somatizarea emoțiilor, neprocesarea lor, nevindecarea lor, a traumelor, se produce în fizic, în boli. Apar tot felul de boli. Răceli, boli de ficat, boli de neuronale, boli ale stresului oxidativ, cancer, adică toate cele. Și aceste boli sunt semnale clare ale organismului că ceva în spate se întâmplă și este ne la locul lui. Și noi trebuie să fim atenți la aceste semnale. Pentru că organismul nostru este o mașinărie super, super inteligentă. Deci gândiți-vă, dacă ne uităm în microcosmosul nostru, celulele, atomii, toate cum lucrează ele și cum formează, cum sunt puse cap la cap și formează formațiunile de celule. Celulele formează țesuturi, țesuturile formează organe, organele formează corpul nostru puse unul lângă altul, ca o mașinărie. Când îți asamblezi, te uiți la Mercedes, la Volkswagen, la orice marcă de mașină, într-o fabrică, vezi roboții aia care pun ba o roată, ba o piuliță, ba și creează un motor, din motor creează radiator și sistemul de transmisie și tot. Așa suntem și noi formați. Suntem o mașinărie foarte, foarte complexă, care noi știm să ne folosim doar 5% din ea. Și asta înseamnă holistic pentru mine, să aducem toate astea la un loc, să vedem cum funcționează, de ce nu funcționează și să le dăm randamentul și direcția cea mai bună și cea mai sănătoasă. Ca să evoluăm, să ajungem să ne îndeplinim misiunea asta pe pământ. Hai să intrăm puțin în partea practică. Pentru cei care ne ascultă, cu ce plante sau uleiuri esențiale ar putea începe cineva care se simte stresat, nu doarme bine, are digestie leneșă sau vrea să-și întărească imunitatea. Știu în Biwit, știu că există niște blenduri, să spunem pentru aceste subiecte. Care este părerea ta? Ce-i fain e că la Biwit că găsești o multitudine de uleiuri. O repet și am să mai repet. Sunt și niște mixuri, blenduri generale. Ce recomand eu oamenilor este să încerce să lucreze cu un fitoterapeut, cu un specialist. Pentru că aceste blenduri, ca peste tot, sunt blenduri de marketing, eu le numesc asta, sunt bune, dar nu merge pentru toată lumea. Nu contează că este Biwit, nu contează că e doTERRA, nu contează că... Vedem că ăsta este trendul, să ai un produs general care de cele mai multe ori merge, pentru că e făcut, dar nu merge în profunzime. În schimb, ce face Biwit față de celelalte companii este să pună o paletă largă de alte produse pe care tu poți să-ți faci blendul acasă. Deci asta mi se pare genial. Și asta încurajez oamenii. Când vin în terapii, le dau un blend. Le dau, folosește asta în funcție de nevoi. Planta cu tare. Uite, cum ai spus tu mai devreme, pentru anxietate, pentru insomnie, pentru digestie, pentru problemele astea așa mai specifice, e bine, poți să lucrezi cu păducelul, poți să lucrezi cu măceșele, poți să lucrezi cu păpădia, cu gălbenelele, cu roiniță, cu tămâie. Deci poți să-ți faci într-un tratament fitoterapeut, poți să-ți iei mai multe uleiuri, să le combini tu în funcție de specificul dat.
Și asta e partea cea mai faină, că le găsești la BeWeed. Ai paleta asta în care nu neapărat trebuie să iei un flacon din prima, deja o formulă făcută și tu poți să lucrezi mai personal, mai direct pe nevoile tale. Și asta e foarte bună ce a făcut BeWeed-ul, formula asta generală. Dar cum am spus, este o formulă marketizată, pentru că așa cere oamenii formula asta magică. Vedem și în alte companii blenduri deja făcute pentru ficat, pentru slăbit, pentru somn, pentru digestie, pentru balonare. E bine, merg sau nu merg? Astea sunt cu semnul întrebării. Dacă ai noroc, bine, dacă nu, nu. Da? Îmi face deosebită plăcere să te ascult. Îmi doresc cât mai multe persoane să se apropie de gândurile tale, de sfaturile tale și, de ce nu, de a colabora cu tine în anumite provocări pe care le are în sănătate. Și mergem mai departe. Ce greșeli vezi tu sau întâmpini cel mai des, apropo de ce ai spus-o mai înainte, că trebuie să fim foarte atenți cum folosim uleiurile esențiale, să nu facem abuz de ele, pentru că, sigur, nimic ce e prea mult nu-i sănătos, nu-i așa, nu ne face bine. Chiar dacă suntem foarte bine intenționați, ne poate face rău. Și atunci, da, cum putem evita să ne facem mai mult rău decât bine, Da, din experiența ta? în ultima perioadă tot încerc să educ oamenii în direcția de simplu, banal ceai. Cum să-ți faci ceai? Oamenii s-au obișnuit cu 3-4 plante în cameră, în casă. Au mușețel, au lavandă, au gălbenele și boate sunătoare sau eu știu ce. Dar mușețelul este aproape nelipsit în nord și oamenii își spun, îmi fac un ceai de mușețel, simplu, pentru anumite afecțiuni. Dar această needucare, pentru că s-a băgat foarte mult sub covor informațiile și oamenii au fost învățați cu pastile magice. Iau pastila, mi-a trecut, dar pastila vindecă doar un ecou al unei boli. În schimb, plantele, și da, imediat pastila ți-a luat cu mâna durerea, cum s-ar zice, și oamenii s-au învățat, gata, mă doare capul, iau o pastilă, mi-a trecut, am. În schimb, plantele trebuie să ai răbdare. Și în această era a vitezei, totul e acum, dacă nu se întâmplă acum, explodează tot și nu mai știm să cultivăm răbdarea, nu mai știm să avem noi răbdare cu noi. Nu mai avem liniștea noastră. Pentru că într-o era super vitezii, respirația este aici. E pe superventilație, hiperventilație. Nu se întâmplă, când nu se întâmplă, bubuie tot în jurul nostru și nu mai știm să avem respirația calmă, liniștită, răbdarea. Pentru că plantele astea ne învață. Nu vin cu efectul imediat, ci vin treptat și calm și lucrează pe mai multe planuri. Și vedem în această situație că ați face ceaiul. Ne uităm în partea asta de Asia, ceremonia ceaiului, care este un act foarte frumos, meditativ de a bea un ceai, de a te conecta cu planta, cu tine, cu mediul înconjurător. În China, în India, în Japonia, în Arabia, vedem peste tot aceste culturi de slow down, care te învață să te împământezi. Și plantele vin către tine cu această invitație de mai ușor, încetinește, ai răbdare. Și simpla formulare a ceaiului este o formulă foarte frumoasă, pentru că noi ne-am învățat să punem pliculețul de ceai și nu uităm. Dar este o formulă foarte complexă. În China, de exemplu, într-o singură ceașcă de ceai aveai până la 100 de plante. Wow! Și se numește formula triunghiului. E o formulă foarte interesantă, dezvoltată, luată din medicina chineză de un herbalist francez, Le Sassier. Și el a
europenizat, a restructurat formula asta pentru nu mai găsim 100 de plante din formulele vechi și a trebuit să se readapteze vremurilor moderne herbalismul și a făcut formula de triunghi. În China se numea această formulă, aveai plantele care deschid țesuturile. Se numesc plante misionari sau poștași sau vocea. Ele deschid țesuturile. Pentru plantele împărat, pentru plantele care vin să te vindece pentru o anumită afecțiune. Să zicem, ai nevoie pentru o detoxifiere a ficatului și o susținere a ficatului. Și alea sunt plantele principale pe care tu le folosești în formulă. Ele ocupă undeva între 70-80% din cantitatea de plantă pe care tu o pui într-o ceașcă de ceai. Dar pentru plantele astea, ca să își facă efectul cât mai bun, ai nevoie de plante misionar, de deschidere, de poștași. Și astea sunt 10% sau 15% ca să completeze o formulă de 100%. Iar cealaltă parte, deci ai în vârf, ai triunghiul, stai să și desenez. Așa. Găsesc aici un caiet. Să nu găsesc, am și un pix. Să vedem. Deci este formula triunghiului, care mi-e place foarte mult chestia asta. Și cealaltă parte sunt plantele de susținere. Sunt miniștri în formula chinezească numită. Care aceste plante vin să ajute organismul să fie susținut când celelalte plante, mamă, împărați, își fac treaba. Avem așa. 70. Am făcut și un articol fix pe partea asta pentru a învăța oamenilor ce înseamnă să îți folosești corect ceaiul, să-l bei, să-l formulezi. Și e foarte simplu. Într-o lingură de ceai, tu îți pui 30% din plantele împărat, din plantele de activitate, de acțiune, 15 din plantele misionar și 15 din partele celelalte. Și într-o lingură, adică ar veni 3 grame de plantă, tu ai deja o formulă întreagă care își fac treaba cum trebuie. Avem așa, împăratul. (15%) 15%. Așa. Și asta este formula pe care o recomand tuturor. Misionari, miniștri. Și cam asta așa arată o formulă. Se vede. Așa. Deci asta este varianta pe care o recomand tuturor. Tot așa lucrăm și cu uleiurile esențiale. Pentru că asta este partea cea mai frumoasă. Doar că uleiurile esențiale trebuie să, după cum spune, esențial. Este sufletul plantei, este esența plantei, este mult mai potent. Dacă dintr-o plantă poți să-ți pui până la 5-7 grame de plantă, în funcție de cum lucrezi cu ea, către ce direcție lucrezi, uleiurile esențiale, în schimb, sunt mult mai potente și atunci se lucrează cu o picătură, 2, maxim 3, nu 15, 20. Că-ți flutură urechile și îți dă organismul peste cap într-un hal fără de hal. Și mai ales dacă sunt plante... Interesant că multe alte companii, să spunem, persoanele care recomandă chiar zic, uite așa, ia multe picături. Și multe din persoanele care au luat sub această îndrumare, li s-a dat organismul peste cap și îmi întreabă, da, de ce? Că folosesc chestii naturale, folosesc uleiuri esențiale, pentru că este supradozaj. Până și un mușețel, un banal mușețel, în cantități foarte mari, îți poate face rău. Îți încetinește ritmul cardiac extraordinar de mult și te poate băga într-un stop cardiac. Să vezi. Un simplu banal mușețel. Noi spunem, bem mușețel în fiecare zi, eu am băut câte 3 plicuri, dar aceste 3 plicuri, un plic nu depășește de mușețel nu depășește mai mult de 2 grame. 3 plicuri puse într-o cană,
băut de 3 ori pe zi, este ok. Ai la 6 grame. Dar dacă bei 10-15 grame de mușețel într-o singură cană, în 250 de mililitri, îți închide așa, te bagă în somn profund. Și dacă mai faci o combinație cu teiul, poți să joci salvați de clopoțel. Ți s-a întâmplat să întâlnești asemenea situații? Da, Sau doar știi că există? fratele meu a pățit, a făcut o concentrație foarte puternică de mușețel și de tei. Eram în liceu, eram în clasa 12-a eu, fratele este mai mic decât mine și l-am găsit leșinat. Pulsul foarte scăzut, n-am știut ce s-a întâmplat cu el, a chemat salvarea, a dus și a trebuit să facă spălături, trebuit să fac o injecție cu adrenalină pentru că încetinea ritmul cardiac foarte puternic. Extraordinar. Și asta, eu atunci nu studiam plantele. Între timp am aflat multe lucruri despre plante și am dat și de studii, de cazuri, studii de caz în care spun că mușețelul încetinește ritmul cardiac, pentru că el este un calmant, un sedativ foarte puternic. Răinița, de exemplu, în cantități foarte mari, pentru că este folosită în a-ți calma mintea în situațiile de stres, de anxietate, de depresie, poate să te ducă într-o stare foarte latentă, foarte moale, să-ți amorțească simțurile. Teiul, culesul teiului, când culegeam teiul cu bunica stătea în afara copacului, când noi stăteam sub și ne urcam în copac și nu avea așa un simț al ceasului, pentru că nu avea ceas atunci și ne urcam, puneam scara, ne urcam în tei și stăteam cam 20 de minute, jumătate de oră, după acest timp ne striga să coborâm din copac, să stăm 10-15 minute în afara copacului. Pentru că mirosul de tei, stând foarte mult în el, în copac, ne amorțește simțurile. Și în cazul în care puneam mâna greșit pe o creangă sau piciorul, se spune că căzătura din tei este cea mai periculoasă, pentru că nu mai ai reflexe. Extraordinar. E impresionant ce povestești. Vedem efectul teiului doar mergând pe o alee cu tei, cât de mult te calmează, te relaxează, dar să stai în copac. Și bunica spunea, coborâți acum și stați afară, pentru că era periculos pentru noi atunci când culegeam teiul. Și vedem cât de mult contează dozajul și să lucrăm corect. Și această corectitudine de a folosi și ceaiul și uleiurile esențiale s-a pierdut. Și ne întrebăm, de ce nu mai funcționează sau de ce funcționează greșit, de ce ne dăm organismul peste cap. Pentru că și la medic, când te duci, îți dă o rețetă. Îți dă o rețetă și spune, ia pastila asta la ora cu tare, împreună cu pastila asta și ai încredere în doctor, dar îți iei după ureche plantele. Lasă că m-a învățat bunica să le iau. Nu! Plantele sunt mult mai potente decât pastilele. Pentru că o plantă lucrează pe mai multe direcții, nu pe o singură direcție. Înțelegem de aici că este foarte importantă informația. Deci e nevoie să învățăm mult despre plante, despre uleiuri. În cazul acesta vorbim special despre uleiurile esențiale. Bine, dar nu numai, dar acum asta e accentul. Înțelegem că e nevoie să luăm foarte multă informație ca să nu ni se întâmple, nu-i așa, ce n-ar trebui sau ce nu dorim să ni se întâmple. Vorbeai de ceai cu atâta pasiune. Știu că ai fost prin străinătăți la școli. Ai fost cumva și prin acele țări și ai participat la ritualul ceaiului? Da, am fost în China, am fost în Japonia, dar nu pentru a mă specializa pe plante, pur și simplu sunt culturi care mă fascinează. Și da, am participat și am văzut diferența între ceremonia ceaiului în China și ceremonia ceaiului în Japonia. Deși este foarte mediatizată ceremonia ceaiului în Japonia, pentru sufletul meu, ceremonia ceaiului chinezesc, pentru că acolo este rădăcina, de acolo a pornit. Japonia ca istorie a fost o închisoare politică pentru China
așa s-a format ca insulă, cum a fost Australia pentru Marea Britanică. Australia Da, a fost închisoare politică da. și rădăcina ceremoniei ceaiului vine din China. Și este o diferență mare și de ritual, bineînțeles că s-au rafinat, și de atitudine față de cele două țări, dar pentru sufletul meu, cea din China e mult mai apropiată. Interesant. Vrei să ne mai vorbești despre? Da. De exemplu, în China ai trei feluri de a bea ceaiul, de a folosi planta. Și de fapt, trei etape, nu trei feluri, trei etape de a bea ceaiul. Ai setul de ceaiuri și dacă am observat că sunt mici figurine sub formă de animale făcute din jad. Ai un tigru, Mhm. broacă, dragon, puse așa, făcute ca niște bucăți de porțelan, bibelouri, cum le numeam când eram mic. Și alea sunt speciale, sunt diverse dimensiuni și sunt făcute special pentru a-ți arăta timpul și gradul de fierbere al apei. Aveai În ce fel? ceainicul lângă, băgai lemne sub el, încălzeai focul și tava cu, cu striații, cu gaioanul, cu ceșcuțele și cu ceainicul propriu-zis. Din ceainicul mare puneai apă pe aceste decorațiuni din jar, pentru aceste bibelouri și vedeai temperatura de fierbere a apei. Și știai că apa mai Schimbă trebuie culoarea, caldă. da? Hmm? Își schimbă culoarea. Da, da. Și vedeai în funcție Aha. de intensitate cât de fierbinte este. Și astfel știai că nu aveai termometru, nu aveai timp să gestionezi, eu trebuie să le las la infuzat 5 minute, 3 minute, cum sunt clepsidrele astea așa în ceai. Sau îți spune direct termometru și spune e fiartă la 80 de grade, o folosești. Și ei aveau chestia asta. Și stai cu prietenul tău, cu cel care îți vine la ceremonia ceaiului. Primul ceai îl bei tu, tot timpul. Nu-l oferi. Tu, tu guști ceaiul, ca să vezi De ce? intensitatea, aroma, să vezi calitatea, să vezi puterea plantei și apoi îi oferi al doilea ceai, îl oferi invitatului. Îl onorezi cumva. Da. Și este foarte fain că în ceremonia ceaiului chinezesc, prima infuzie, deci ceaiul are trei infuzii. Prima infuzie este să speli toate vasele din lut, toate vasele din care bei ceaiul. Ai infuzat ceaiul și l-ai hidratat în timpul ăsta. Frunzele de ceai, le miroși, te conectezi cu ele, apoi le pui în vas, torni apa fierbinte peste și infuzia aia speli ceșcuțele, amestezi-le și ai niște instrumente din bambus, un cleștișor care cureți, speli, cum zice, vasele și își iau prima aromă. După aceea miroși ceșcuța curată, spălată și vezi aroma ceaiului. A doua infuzie este de băut. Prima infuzie, dacă faci mai multă, poți să te și speli pe mâini, să-i oferi celuilalt din infuzie, să-și clătească, să-și curețe mâinile, fața, dacă venea de pe drum. A doua infuzie este de băut, de savurat și de poveste. Și a treia infuzie este tot așa, de a prelungi povestea, de a prelungi conexiunea cu ceaiul. Asta îmi place foarte mult în ceremonia ceaiului chinezesc. Felul cum se bea ceaiul, cum se acoperă cu mânecă, că aveau mâneci lungi atunci. Bei ceșcuța și ridici, onorezi, te înclini în fața celuilalt. Ai ceșcuța cu două mâini, vezi? Și apoi îți acoperi mâna și bei. Pe când la japonezi, deși este cineva care îți face ceremonia ceaiului, tu ești mai mult spectator. Nu ești contribuator, nu vii cu partea asta. Deși respecti, te înclini, ei au mai mult maceaul.
folosit în Mhm. această ceremonie. Felul cum își amestecă, tot așa, cam oarecum asemănător cu apa fierbinte, cu tom, cum vine, cum se înclină, cum își pune fiecare instrument lângă, cum îi mulțumește. Dar pentru mine mai de suflet este varianta chinezească, care este mai lungă, mai profundă și mai de suflet. Te conectează mai mult și cu planta și cu persoana de lângă. E, că ai zis mai lungă, cam cât timp durează o sesiune de cai în China? Făcută ca la carte, durează Așa cum mi-ai povestit. o oră și jumătate. Doar să bei un ceai. În Japonia Da, durează foarte, 35 de minute, 40 de minute, 10 minute. foarte interesant. E prima dată când aud așa cum să zic, mai elaborat povestit ceremonia ceaiului. Uite, o să-ți Ai trimit, avut vreodată? o să-ți Te rog, trimit continuă. un video. Eu urmăresc pe cineva pe Instagram care el este din China și el este Mhm. și făuritor de ceainice. Și e un tânăr foarte fain, un ceramist. Și el vrea să ducă mai departe ceremonia ceaiului și să o pună în lumină, varianta chinezească, că toată lumea este învățată, ceremonia ceaiului japoneză, samurai, ceremonie. Că așa a fost marketată și partea asta de China a fost lăsată deoparte. Și o să ți-l trimit să vezi cât de fain este, în natură. Uh, Este lângă un râu, se plimbă cu ceainicul, cu setul de ceai și cum se bea. Pentru că în China ai mai multe tipuri de ceainice și de căni, în funcție de ai cană de jad, cană de cupru, cănuță, ceșcuță, din sticlă, din lut, din diverse tipuri de lut. Și în fiecare tu guști același ceai și are gusturi diferite în fiecare cănuță. Gusturi, intensități și arome diferite, același ceai și vezi cum diferă. Acum că tu vorbești de gustul ceaiului în diferite, să zicem, materiale. Da. Și acum înțeleg, eu mă refer la bere. De ce? Pentru că se zvonește în lumea băutorilor de bere că cea mai bună bere este cea ambalată în sticlă. Și nu vedeam nicio legătură. Uite, acum înțeleg. Nu. Nu vedeam legătura, păi nu-i tot una în ce e ambalat, nu e tot una. Iată, Contează foarte foarte mult interesant. ambalajul și vedem că anumite, dacă e să ne gândim și la bere, berea maturată în butoi de dud și Mhm. toate băuturile astea, tot contează foarte mult materialul. De asta și ceaiul, ceainicele nu se spală după. Adică nu le speli cu detergent, niciodată. Ferească Dumnezeu, da. Pentru că lași aroma, mai ales dacă ai un ceai de ceramică, lași aroma ceaiului, proprietățile lui să se impregneze în pereții respectivi de-a lungul timpului și vezi cât de savuros devine și se îmbogățește ceaiul pe care tu îl bei. Ți-ai luat un ceainic nou și te apuci și îl fierbi și faci mai multe infuzii în ceaiul respectiv și vezi că în ani devine mult mai pregnant, mult mai bun, mult mai Devine fain. mult mai prețios acel ceainic fiind deja impregnat cu aromele ceaiului sau ceaiurilor, că bănuiesc că Exact. se pregătesc diverse, nu doar un același fel într-un Da, ceai. da. Și Mhm. peste tot vedem, contează foarte mult în ceea ce îți pui plantele. De exemplu, eu le țin tot timpul plantele în sticlă, în borcane. Lumea e Mhm. învățată să le țină în pungi de carton. Dar Mhm. e bună și varianta asta de ambalaj decât în plastic, dar cel mai safe și cel mai bine în sticle, în borcane Își bine. păstrează cel mai bine proprietățile, bănuiesc, nu? Da. Iar dacă găsești și borcane închise, cum sunt cele de la Biuit, pentru că mi-au plăcut maxim combinația asta de sticlă opacă. Astea ajută foarte mult să țină esența și energia și țin razele de soare afară. Le au
capacitatea asta de a am ce lapsus am. De a respinge razele solare ca să nu-ți oxideze Da. planta. Ca să nu exceedeze ce este, în interior. De-a lungul timpului, iată, deja sunt câțiva ani de când eu consum produsele de la Bioit și mărturisesc că am o mulțime de borcănașe și îmi pare rău să le arunc, nu știu ce voi face cu ele, dar direct îmi pare rău să le arunc. Pentru mine sunt foarte prețioase. Da. Ar fi o chestie de reciclat, de retrimis înapoi la fabrică. Nu știu dacă există, încă n-am aflat dacă există programul ăsta, dar ar fi foarte bine. Da, Trebuie să-i nu știu propunem dacă- domnului Cernota Mm. să țină cont. De-a lungul experienței tale, nu-i așa? Ai avut vreun caz care te-a impresionat profund, în sensul că o persoană care și-a schimbat complet viața cu ajutorul plantelor, poate chiar și al uleiurilor esențiale. Adică a renunțat și s-a schimbat viața lui. Știi vreun Da. o experiență? Am avut, Da. am avut persoane care au avut curajul să schimbe în viață modul lor. Adică gândește-te că noi acumulăm programe de-a lungul timpului. Și oamenii când vin să lucreze cu mine sau cu oricare terapeut, vedem că în funcție de vârstă, îți dau exemplu meu, am 37 de ani și dacă mă apuc acum să lucrez cu cineva, vin la terapie o dată pe săptămână, o oră și jumătate. În restul timpului sunt singur în programele mele, sunt singur în aceleași pattern-uri pe care mi le-am instalat timp de 37 de ani. Și ca să reaud vocea ce mi-o reaud într-o oră și jumătate de terapie, să încep să lucrez cu mine, oamenii ăștia care chiar își doresc o schimbare în viața lor și chiar lucrează să intre pe calea asta a vindecării, mă fascinează extraordinar de mult și sunt extraordinar de recunoscător pentru oamenii ăștia, pentru că mă învață și pe mine la rândul să mă reascult, să mă revăd. Pentru că este foarte greu, cel mai greu, poți să-i dai omului în față soluția și pastila magică, dar dacă nu lucrează pe ea și intră în fel, lasă că fac mâine, lasă că iau astăzi de 3 ori și mâine mai iau de 2 ori sau mai iau o dată și nu fac fix cum trebuie ca la carte aceste proceduri de a lucra cu tine constant, de a te reprograma, pentru că asta înseamnă, te reprogramezi. Pentru mine ei sunt eroi. Să vezi un om care se luptă cu proprii lui demoni și plantele vin în ajutorul nostru. Deci plantele nu sunt vindecători. Dacă lumea spune că, băi, mă vindecă pastilele, mă vindecă plantele, nu, ei sunt susținătorii noștri. Noi facem asta singuri. Ele vin și te susțin și te ajută, îți dau vitalitate, îți dau minerale, fix, îți dau combustibil. Fix pe ce avem noi nevoie. Pe detoxifiere, pentru susținere emoțională, pentru susținerea respirației, pentru hai că poți, hai, ia de aici. Astea sunt plantele, sunt cei mai mari susținători ai noștri. Dacă avem nevoie de un fan club adevărat, natura este. Care este fan clubul nostru personal. Mă duc în natură și natura, hei Marian, uhu! Și nu doar pentru mine, pentru toată lumea face asta, natura. Deci asta este natura, este fan clubul nostru personal. Dar noi nu mai vedem, lasă-mă ăștia mici așa, plântuțele astea, ce știu ele. Și oamenii care lucrează cu adevărat, nu vreau să le dau nume, sunt câțiva care m-au impresionat și văd schimbările în ei. Și mă bucur atât de mult. Și zic, uite măi, deci oameni care sunt unii sunt mult mai înaintați în vârstă decât mine și fac schimbări. Oameni care spun, băi,
la vârsta mea mă mai schimb eu, mâine, poi mâine dau colțul, mare rost să mă mai bucur de viață. Lasă. Și văd că lucrează și se bucură și devin mai vii și mai înfloritori. Și zic, băi, dacă oamenii ăștia și felul ăsta își prelungesc viața, nu mă așteaptă ca în 2 minute să dea colțul. Și văd că, deci eu pot să mai duc încă pe atât și să fiu și mai înfloritoare sau și mai înfloritor. Și asta spune, ok, ăștia sunt eroi, sunt... Înțeleg că undeva în viața ta ai început, să zicem, să dezvolți pasiunea asta pentru plante, pentru natură. Bineînțeles că, adică nu mă închipui că în ziua de astăzi tu ai putea să fii și foarte stresat. E posibil să fii, dacă da. Totuși, cum arată o zi echilibrată pentru tine? Dacă nu trăiești cu stres, deci dacă reușești să eviți stresul, ceea ce e mare lucru în secolul 21, care sunt sfaturile tale pentru persoane care sunt prinse în stresul zilnic și s-a săturat și vrea să o ia de la zero? Uite, pentru mine a fost o mare provocare să... Și eu sunt stresat, ca să răspund din prima la întrebare. Și eu am momente de stres, ca oricare altul. Situații de criză și pe mine mă iau dracii, nervii, mă apucă. Am și eu momentele astea și când nu mai pot, mă duc și o țip de mi ies ochii, mă duc într-un loc mai retras, mai ferit, într-un loc al meu, unde e un loc safe și țip din tot plămânii mei, când nu-mi iese ceva, când nu se pupă, când refulez, sau momente de stres intern și folosesc plantele pentru a mă calma. Ceaiurile, uleiurile, fac o cană de ceai, stau în liniște, meditez, mă duc în natură, mă descalț, merg în grădină și a fost o perioadă foarte stresantă pentru mine orașul. Și pentru mine a mă muta la țară a fost așa un pas imens către mine. Deci ăsta a fost cel mai mare curaj de a renunța la oraș, la confortul orașului, la siguranța locului de muncă, siguranța financiară și să vin către sat, către natură. Și văd că în natură am mai multă susținere emoțională decât am avut vreodată în oraș. Și când am momentele astea de criză, pe lângă ceaiuri, pe lângă tincturi, pe lângă uleiurile esențiale pe care le folosesc în astfel de situații, mă duc în natură. Și în natură mă las cuprins de natură. Las copilul interior să zburde, descult, să alerge prin pădure, să scatere în copaci. Ieri am fost cu familia la pădure, pe cucauri pe aici și ne-am pus pe iarbă cu cea mică, așa, și ne-am rostogolit la vale, până când am amețit. Deci ne-am dat de câteva ori de-a rostogolul, când ne ridicam, se învârtea pământul cu noi și am scos copilul din noi. Adică Sigur. copilul ăsta mă învăța să scot copilul din mine, copilul interior, să aduc bucuria. Și punând Andra story, soția mea a pus story-ul pe Instagram cu noi doi rostogolindu-ne, a pus și o întrebare pe care aș vrea să o citesc cu ocazia asta. Deci a fost o întrebare foarte frumoasă pusă și zice: joaca de copil te face neserios, imatur? Adică la vârsta mea de 37 de ani, dacă încep să mă joc, să mă dau de-a rostogolul, să fiu copil, te face neserios, imatur în ochii celorlalți? Și a spus, da, Ai nu. primit răspunsuri? Da. Și ea spune așa, în acest story, spune mai jos, spune, când îți dai voie să te bucuri și să nu mai fii așa serios, aud adesea că ești din partea celorlalți, când te văd așa mai jovial, când scoți copilul interior.
Și aud adesea că ești prea copilăros sau copilăroasă, că râzi prea mult, o dai în mintea copilor, iar asta ar defini o parte din imaturitate și irresponsabilitate. Tu ce părere ai? A spus, o spus Andra Mhm. pe story. Și am primit un răspuns foarte frumos azi noapte la ora 3 dimineața. Un tip. Am Cineva primit nu putea să doarmă. da, mai multe răspunsuri, dar asta mi-a plăcut foarte mult. Și e un tip de vreo 40 de ani care spune: joaca de copil mă face viu. Starea de copil mă ține viu. Prezent, conștient. Starea de copil responsabil e adevărata maturitate. Starea de copil mă face să am control asupra controlului și să-mi țin trează intuiția și simțurile. Din starea de copil am reușit să schimb seriozitate în sinceritate. Și în, în perioadele astea de stres, de anxietăți, pentru că toată lumea le are, asta este boala secolului, a scoate copilul din tine interior, a te bucura de orice moment, este cel mai bun exercițiu și cel mai... Dar ai nevoie de curaj. Și ca să-ți dea să-ți recapeți curajul ăsta, plantele vin să te susțină în a scoate curajul din tine. Multe persoane, să zicem, simt acest ridicol în momentul în care, să zicem, persoana de alături sau persoanele încep să se joace, cum a fost cazul vostru, și atunci se retrage și nu, că e ridicol să fac și eu așa. Ce părere ai despre asta? Da, pentru că este în interiorul lor se dă o luptă. Când ridiculizezi pe cineva, nu ridiculizezi niciodată persoana respectivă, te ridiculizezi pe tine. Mă refer la spectatorul. Deci vede că ceilalți se joacă și atunci, nu, că e ridicol să mă duc să fac și eu. Exact. Pentru că în interiorul lui, copilul lui interior ar vrea să facă și el asta. Dar este prins acolo într-o colivie și băgat într-o pivniță adâncă și el țipă: hai să ne jucăm. Și când aude glasul lui interior, spune: nu, dar cum? Că de fapt lui îi spune chestia asta, nu îmi spune mie că mă vede când mă joc cu copilul de rostogul în iarbă. De fapt lui își spune asta. Ești ridicol când te porți așa copilăros sau că ești copilăros sau... De fapt, lui îi spune chestia asta. Nu este niciodată Oare vine dintr-o educație? Da, severă, în care el n-a avut voie, când era copil mic, să se joace. Când îi spuneau părinții: mergem la rude, la asta, stai într-un loc, nu mici, nu nimic, ești doar statuie, mucles. Stai rigid, Iată stai acolo, o rădăcinile. educație foarte rigidă. Să nu mă faci de râs. Asta, când a auzit, când era mic, această vorbă, Să nu mă faci de râs. nu mă faci de râs, el atunci se închide și mai mult și nu-și dă voie să râdă, nu-și dă voie să se bucure. Dar de ce să mă bucur? Dar de ce să fiu vesel? Dar de ce să dansez desculț în iarbă, să îmbrăcisez copaci, să zbur prin iarbă, prin Mi natură? s-a spus să nu mă prostesc. Exact. Să mă bălăcesc public. De ce să râd? Pentru că ai vorbit mai devreme de a te fi mutat din oraș. Hai, povestește-ne atât cât dorești tu. Deci tu ești, cum se spune, băiat de asfalt, da? Copil de asfalt, născut la oraș, Răcean Getbeget? Nu. Nu. Nu s-a născut la oraș. Am fost născut la țară. Am fost născut într-un spital la oraș, dar crescut la țară. Într-un sat într-un oraș, Slatina, în județul Olt, trece Oltul pe lângă noi. Crescut la țară până la vârsta de 13 ani. Anul de 14 ani l-am făcut la oraș, în clasa 8-a. Dar până atunci am fost crescut la țară, non-stop.
mai plecam la oraș cu, cum zice, în weekend, la școala populară de artă, când făceam pictura, când am început pictura, dar în rest am fost crescut la țară. Crescut la țară 13 ani, știu de munca câmpului, știu de îngrijit animale, am avut animale grămadă, de la păsări, toate păsările posibile, vacă, cal, porc, de toate. Miei, capre, le-am crescut pe toate, stăteam cu biberonul, cu iedul în casă, cu vițelul când aveam grijă de el, dus cu vaca pe câmp, Ce dus frumos! la târlă cu părinții, cu bunica să luăm brânza și laptele de la oi, dus la sapa porumbului, pe câmp la vie. Deci am experimentat tot ce înseamnă munca câmpului, în grădină și apoi de la 13 ani numai în oraș. Până anul trecut, în august-septembrie, când m-am mutat din oraș, 17 ani de București. E recent schimbarea, să Da, zicem. 17 ani de București, plus 4 ani de liceu, un an de generală, clasa 8 am făcut-o la oraș, deci 5 ani de Slatina, de oraș, plus 17 de București. Și revenit la țară, nu la țara unde am copilărit, ci la o altă țară, în Slătioara, un sătuc foarte fain lângă Horezu, aproape de munte. Pentru că natura aici este foarte vie și lucrând cu plantele nu mai puteam să stau în oraș. Deși eram la serviciu și imediat după serviciu ca o mică paranteză, stăteam foarte aproape de serviciu cu casa. Și veneam cu mașina la muncă și colegii spuneau, băi, stai la 10 minute de mers pe jos de muncă și tu vii cu mașina? Și, da, dar eu n-aș veni în locul tău. Dar ei nu știau că imediat după serviciu mă aruncam în mașină și o tuleam la pădure. Deci cunosc toate pădurile de jur împrejurul Bucureștiului. Și le spuneam, băi, am treabă după. Am treabă după Dar nu muncă. le spuneai ce? Uneori le spuneam, uneori nu le spuneam. Că spunea, băi, în Ok. fiecare zi la pădure, deja, ce faci tu acolo? Ce? Și o tuleam în pădure. O tuneam cum știam că am liber. Următoarele 2 zile plecam direct la munte. Asta era, ieșeam din București. Mhm. Și până să mă mut la țară, aici, cu soția, ultimii 2 ani, 3 ani de București, așa libere tot, îi zburdam în păduri sau pe munți. Mhm. Și mutatul ăsta la țară a venit așa ca un curaj, ca un cadou pentru mine, cu munca pe care am depus-o, cu mine însuși, pentru că mă chema natura, dar nu aveam curajul să fac pasul ăsta. Și tot găseam Și motive. totuși cum, domnule, gata, acum, că e nevoie, într-adevăr, a fost ceva care ți-a dat un brânci sau că lucrurile cam așa se întâmplă, într-un fel de, hai să zicem, în ghilimele, șoc. Mhm. Pentru asta Sau este a foarte fost o gândire? Te recunoscătoare. rog, te rog, te rog. Pentru asta îi sunt foarte recunoscătoare soției mele, că Andreica și ea era cu mutatul la țară Mhm. și căuta casă să se mute. Nu ne cunoșteam atunci. Și căuta să se mute la țară, căuta cu fetița și uh, ne-am cunoscut și datorită ei am văzut cât de mult curaj avea și cât de a fost așa un imbold de, nu știu, din Mhm. interiorul meu am știut că mai ea este persoana lângă care voi îmbătrâni și voi închide ochii. Mhm. Și Ce frumos. având, având aceleași valori, adică multe din valorile mele sunt asemănătoare cu ale ei și natura și ea face lumânări botanice, lucrează cu feminitatea, cu plantele, cu natura și am început să povestim, să ne cunoaștem. Pe noi plantele ne-au adus împreună.
și natura și văzând hotărârea ei, am zis, băi, urmez ceea ce propui tu. Și am căutat case să se mute și când mi-a arătat casa de unde suntem aici, am zis, ok, ia-o. Noi încă nu ne știam atunci, nu ne văzusem fizic. Venea din Cluj, am Serios? văzut, da, am văzut casa asta, venea din Cluj, plecase în 2 luni de căutare de case, așa, într-un pelerinaj al ei, sufletesc, cu fetița, venea către București să ne vedem și a zis în drumul ăsta, mă opresc să văd casa asta din Slătioara. Că venea din Cluj, era pe acolo și am zis, fac un mic ditur, mă opresc, văd casa și apoi vin către. Și mi-a arătat filmul și a zis, ia-o. Noi încă nu ne văzusem, povesteam, ne auzeam, ne vedeam pe cameră, dar nu ne văzusem fizic, nu eram împreună, nu... Și când am văzut, 7/7, anul trecut, am mers în pădure și ca prim date am întrebat-o unde vrei să mergem. Nici nu ne văzusem. Ce, unde vrei tu? Mi-a zis. Și a fost ca un test pentru ea, pentru mine, pentru că am foarte multă încredere în pădure. Pentru mine pădurea este cel mai bun detector și cel mai bun instrument de a vedea, de a-i face oameni să se deschidă cât mai mult. Și zic, ok, mergem la pădure. Bă, am mers la pădure. Și la pădure, din prima, am știut că ea este acea persoană. Am vorbit de casă, vorbeam de... am ajutat-o cu mutatul aici, cu totul. Veneam în libere, nu mai plecam pe munte. Și veneam direct aici. Am cerut-o de soție, a spus da. Și asta era pasul, că știam din prima că o să ne mutăm. Ea deja își făcuse, fără să-mi împărtășească atunci, știa, avea simțul ăsta că intrând în camera asta, deci noi nu ne văzusem încă, a intrat, a văzut camera și știa că asta, în camera în care sunt acum, o să fie biroul în care voi lucra, în sufragerie, vizualizase toate aceste părți ale vieții noastre. Pe parcurs mi le-a împărtășit. Și a fost foarte, foarte fain cum se așează. Și, mutatul ăsta a fost așa, a venit natural. A venit atât de natural și atât de frumos. Și acum... M-a emoționat povestea voastră, Marian, mărturisesc. E o poveste chiar din Cartea de Povești. Da. E o poveste foarte faină și îi mulțumesc foarte mult pentru tot ceea ce este. Și cât de mult și mă susține. Am avut încurajările ei de a renunța la bucătărie, pentru că eu eram așa prins în niște ochelari de cal, în niște programe vechi de băi, trebuie să lucrez în continuare, să fac aceleași chestii de bucătărie standard de restaurant și ea tot îmi spunea, nu mai este asta calea ta. Adică poți să folosești bucătăria într-un scop mult mai nobil, să o duci la un alt nivel. Dar nu mai lucram... Lucrai la bucătărie? Da, am fost bucătar șef 13 ani. Aha. Și Am sigur lucrat că într-un erai restaurant. înșablonat acolo, cum ar veni. Da, da. Am lucrat în multe restaurante de top în București, am gătit pentru prinți, prințese, diplomați, toate nebunile astea, toată pleava. Și natura mă tot împingea către în bucătărie. Deja începusem să folosesc plantele medicinale. Eram la Marmaros și la hotel unde am lucrat ultima dată și am dezvoltat un meniu holistic cu plante medicinale, introdusesem, toată lumea era nebunită. Dar cum să faci smoothie cu gălbenele, cu spirulină, Deci le dădeam listele de necesar și ăștia erau nebuniți. Băi, dar de unde găsesc furnizori ca să-mi aducă toate plantele astea, toate nebunile astea ale tale? Și zice, băi, tu transformi bucătăria în farmacie.
Pentru că deviza mea este lasă mâncarea să-ți fie medicină și medicina să-ți fie hrană. Asta este deviza mea. Excepțional. Excepțional. Și asta încercam să învăț și pe colegii mei de acolo și toți ăștia, șeful de la aprovizionare zicea, băi, mai ai nebunit. Căutam pe farmacii, pe nu mai știu ce, plantele pe care le dădeam, pentru că nu puteam să le dau eu culese din pădure, că ai nevoie de avize, sunt luate prin furnizori, alt Da. sistem. Și căutam în toate farmaciile, în toate plafarurile să-ți aducă ție nebuniile astea de... Nu, n-am auzit în viața mea plante de astea. Nu știu ce fac. Venea cu lista, cu cutia, cu plante, mi-aducea, ia-ți farmacia. Și clienții care serveau din preparatele tale. Erau foarte bucuroși, erau uimiți pentru că nu mai întâlneau astfel de meniuri în niciun restaurant, un meniu Cu holistic, siguranță. doar în restaurante specializate, mici, pe direcția asta, dar foarte, foarte rar. Și erau, wow, adică era un plus pentru ideea lor, pentru că asta a fost marketingul pe care le-am pus pe masă celor de la conducere. Un meniu în care să le arate clienților, pentru că este un hotel și un restaurant de prestigiu, de 5 stele, unde veneau numai diplomați, numai general, numai vedete, să le arăți oamenilor că ai grijă de ei la superlativ. Și acum, îți dai seama, îmi trece prin cap gândul că tu ai plecat de acolo, probabil, nu? Au fost clienți care s-au reîntors și căutau meniul holistic. Meniul a rămas, Sunt că le-am convins. lăsat acolo, dar nu s-a Dar mai prepară? preparatele, da. Nu s-a. Eu le-am făcut, înainte să Ah, plec, le-am lăsat rețete pentru 4 sezoane. ok. Adică asta e ideea, să rulezi în fiecare sezon cât ți oferă sezonul. Adică să nu mănânci roșii iarna. Doar Da. dacă ești într-o țară în care nu există iarnă și acolo cresc roșiile în fiecare an. Dar unde ai 4 sezoane sau 2 sezoane, bucură-te de fix ce îți dă natura, fii în ciclicitate cu natura ta. Și atunci îți dai seama, oare islandezii mănâncă roșie vreodată? Nu știu, întreb și eu. Îmi vine câte un gând așa. Dacă s-a marketat atât de tare roșia și a ajuns până acolo, cu siguranță și dieta lor. Nu, din natură zic. Nu. Că despre asta vorbim. Nu. Dar ei mănâncă foarte multe grăsimi. Acolo mănâncă foarte multe... Păi da. Nu poți să-i dai islandezului să mănânce salată grecească tot sezonul. Sau smoothie-uri sau chestii de-astea flu de mediterană. Că moare acolo, îi dai sistemul peste cap. Sau dacă îi dai grecului sau celor din Sicilia sau din Egipt să mănânce numai grăsimi de balenă, de porc, de Da, ăsta. nu. Da, e Nu. mor, le flutură. Nici nu gustă. Apropo de ce vorbim, am locuit 7 ani în Portugal și în sudul țării, unde practic este acea mediteraneană într-un fel, nu? Cu mult pește și salate și... Apoi mai veneam și eu cu pâinea mea cu untură, rămânea prietena mea șocată de colesterol. Ei sunt fixați pe colesterol. Și n-am înțeles și nici nu voi înțelege până nu-mi explică cineva de ce, uite, în Portugal multă lume suferă de colesterol, de ridicat. Adică e o alimentație sănătoasă din punctul nostru de vedere și totuși se confruntă cu această boală. Eu care vin din România și am mâncat jumer și pâine cu untură și... Da, din astea eu am treabă. Ce? Da, pentru că trebuie văzut mai în profunzime. Dacă tu mănânci corect, să zicem, și tot ai aceleași dereglaje, trebuie să vezi unde este declicul ăsta făcut. Da. Ce trebuie să schimbi la tine sau în dietă sau în orice ca să nu mai ai acest... Da.
Că tu poți să mănânci sănătos, dar acel, cu ghilimele, sănătos. Sănătos pentru noi, dar sănătos pentru mine nu este egal cu sănătos pentru tine. Da, da, da. Dacă eu mănânc, Da. să zicem, așa zisa rețetă de sănătate, de meniuri ce-ți scad colesterolul sau n-au colesterol, dar tu ai în continuare colesterolul crescut, înseamnă că nu se pupă. De asta zic și revin la ce am spus la început, aceste diete generaliste nu sunt bune. Pentru că organismul nostru este unic. Suntem unici fiecare. Gemenii identici sunt total diferiți. Și nu sunt, da. Dacă, chiar dacă se aseamănă la chip și confunzi experiențele lor de viață, interiorul lor, sunt total diferite. De asta noi suntem unici, fiecare om și fiecare rețetă, fiecare dietă, fiecare meniu, fiecare ar trebui să fie unicat, nu generalist. Da. Marian, a fost o conversație pe sufletul meu. Îți mulțumesc mult că mi-ai acceptat invitația, îți mulțumesc pentru înțelepciunea ta, pentru că o ai. Pentru cei care vor să afle mai multe despre tine, unde te pot găsi? Peste tot în social media, cu Mhm. Herb Explorers, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, Herb Explorers. Asta este deviza cu care Ok. lucrez, este brandul. Site-ul la fel este www.herbexplorers.ro. Acolo sunt și articole, sunt și evenimentele pe care le facem, retreat-urile pe care le ținem. În retreat-uri, meniurile pe care le abordăm, meniuri holistice, găsesc acolo o groază de informații despre plante, despre ce am vorbit și noi, despre ceaiuri, despre mult mai amănunțit, mult mai detaliat. Pe social media la fel, mă găsesc în live-uri, în webinarii, 3 live-uri pe lună, un webinar pe lună, pe toate canalele de social media, unde vorbesc de diferite subiecte holistice, despre faptul cum emoțiile ne influențează, cum plantele ne sunt terapeuți și cum ne susțin, puterea plantelor, cum vin ele în susținerea noastră, cum sunt învățători, cum sunt maestri, cum ne deschid calea, pe ce canale putem să lucrăm cu plantele, fiziologic, emoțional, spiritual, lucrăm cu visele, lucrăm cu plantele care ne aduc cunoaștere în vise, care ne transpun în alte, să zic așa, dimensiuni, dar nu dimensiuni extraterestre, ci alte dimensiuni ale noastre interioare, ne duc în interiorul nostru. Pentru că natura noastră interioară reflectă natura exterioară. Și natura Ok. exterioară reflectă natura interioară. Pentru cei care vor să-și creeze un ritual de stare de bine, veți găsi în descriere link-uri utile, inclusiv către produsele Biuit, pe care le folosim și noi. Marian, dacă ești de acord, alăturăm și link-urile tale Da, cum să nu? în Cu descrierea mare drag. acestui. Mulțumesc. Bine? Mulțumesc mult pentru această întâlnire plină de sfaturi, de înțelepciune, de multe de luat aminte. Mulțumesc frumos, Marian. Drag, și eu îți mulțumesc pentru această minunată discuție și zi și ocazie. Și abia aștept să ne vedem fizic, să povestim, să explorăm Sigur. natura împreună. Pentru că ai amintit, e nevoie uite, voi spune câteva cuvinte în legătură cu ce se va întâmpla în viața mea. În luna august am dat curs, să spunem, unei invitații. E un grup constituit din persoane care activează în Biuit și ne vom întâlni toți la tine acolo, în județul Vâlcea.
Hai, de-abia aștept. Horezul. Am multe de învățat și sigur că e interesant când vorbim așa, dar când suntem la fața locului și le mai punem și în practică, cred că va fi wow. În legătură cu acest subiect, cu siguranță că vom avea un podcast, unul sau mai multe, vom vedea. Mare drag, da? Și Și o să avem podcastul filmat live, adică nu așa la distanță, da, la fața locului. la fața locului, în natură. Apropo de chestia asta, am un podcast pe care am să ți-l trimit, foarte drag Te mie, rog. una dintre profesoarele mele, Rosemary Glaslad, și ea este cu interviatorul este în natură și stau pe scaun, Ce un frumos. scaun de pescuit, cum zice, în natură și este superb cadru și povestesc despre natură. Și așa te invit și pe tine să facem podcastul în natură. Ai, sunt entuziasmată de pe acum deja. Mai un pic, mai mâine, nu-i poi mâine, acum 6 august. Cu toate că nu ne dorim să zboare timpul, dar când e ceva frumos, abia așteptăm să ni se întâmple, da? Da, exact. Mulțumesc frumos încă o dată, Marian. Am să te rog să îmi trimiți link-urile ca să le punem în descriere, da? Le trimit cu drag. Te îmbrățișez cu drag. Și eu mulțumesc mult. O zi faină! O zi faină!